Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd viitorul tău în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. Și să vedem așadar, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră. Fix cum simți, fix așa procedezi. Este un nou tip de citire. Este prima dată când îl realizez în premieră în acest videoclip. Așa că va avea cu siguranță un impact foarte mare din punct de vedere energetic. Sper că ai ales. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. De asemenea, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să-mi spui varianta pe care ți-ai ales-o și dacă ai rezonat sau nu cu ea. Și acestea fiind spuse, începem cu numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem, dragii mei, ce se întâmplă. Ce se întâmplă, care sunt energiile, ce urmează pentru cei de la numărul 1 în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi citirea. Hai să vedem ce trebuie tu să cunoști. Ce trebuie să știi. Pentru numărul 1. Să vedem, dragii mei, luăm 7 cărți de tarot și începem cu regina, 4 de apă, da? 5 de spade. Este ca un fel de nedreptate aici, este ca un fel de plictiseală, de oboseală, e ca și cum ceva nu te mulțumește, ceva nu îți place. În unele cazuri simt că parcă ai obosit într-o situație legată de un compromis, legată de o nedreptate pe care poate cineva ți-a făcut-o, poate universul ăsta nu ți oferă acum ceea ce tu ai nevoie. Însă văd că este un timp în care vrei să meditezi, vrei să te relaxezi, vrei să te simți bine. Sunt niște ocazii absolut fantastice care apar în jurul tău în acest moment, însă ți se cere să te deschizi, chiar și în dragoste, chiar și la muncă. Bun, hai să vedem prima carte. Avem prințesa de apă. Este o persoană dulce, sensibilă, bună. Se pare că în momentul de față ai foarte multă creativitate. Dai dovadă de sensibilitate, dai dovadă de plăcere, de iubire. Se pare că ești o persoană pozitivă, poate chiar o persoană ușor timidă sau neexperimentată. Pe de altă parte, niște emoții noi văd aici pe care tu le ai. O liniște aparte. Ai o conexiune foarte puternică aici cu partea aceasta de copil interior, mai văd foarte puternic. În continuare, avem 9 de monede pentru casa ta, pentru sufletul tău. Aici este clar vorba de niște bani care vin, da? Poate îți vin niște bani în casă, poate ai de făcut niște cumpărături. De asemenea, văd că în sufletul tău ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ce vrei, doar că așa cum am spus, ți se cere să te deschizi în fața noutăților și să vezi care sunt șansele pe care universul ți le oferă. Deci dacă aștepți o sumă de bani pentru casă sau dacă vrei să-ți cumperi ceva pentru sufletul tău, aici cărțile te susțin. Să vedem, în curând, da? Și avem 10 de monede. Uite, eu văd aici în curând o petrecere, o întâlnire cu un grup mai mare de oameni, o bucurie mare din partea prietenilor, poate o bucurie legată de casa ta, de familia ta. Mai văd și faptul că urmează să te revezi cu niște oameni foarte dragi sufletului tău, dar așa cum spuneam, dacă aștepți un răspuns legat de partea financiară, acesta este pozitiv. Să vedem în viitor. Da? Avem un rege de bâte, foarte frumos. În viitor văd aici o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Este o persoană foarte sigură pe ea, foarte energică, plină de viață. Este cineva care te încurajează. Poate, știu eu, în viitor mergi la o petrecere, mergi undeva, poate ai o întâlnire cu o persoană dragă sufletului tău. Iar pentru alții văd aici o întâlnire cu un rege, da? Cu o persoană foarte sigură pe ea, o persoană matură. Ce nu știi tu? 3 de apă, da? Ce nu știi tu este o petrecere la care mergi, o bucurie mică, o celebrare.
Poate este vorba despre o atmosferă bună la locul de muncă, poate este vorba despre o bucurie mică pe care tu urmează să o ai. De asemenea, văd o primă victorie. Da? O primă victorie. Cineva e foarte bucuros aici, lângă tine, sau oamenii din jurul tău se bucură de prezența ta. Pe neașteptate, da? Avem un 4 de monede, da? 4 de toamnă. Se pare că reușești să-ți găsești acel echilibru. De asemenea, văd aici o bucurie pentru tine, o foarte mare stabilitate. Deci, pe neașteptate, vei rămâne surprins sau surprinsă de decizia unei persoane. Pe neașteptate vei rămâne surprins de dorința de control a unei persoane. Dar mai văd și o surpriză legată de o stabilitate materială, o persoană hotărâtă, o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Și ce o să te surprindă pe tine în toată povestea asta, ce o să te mire, este regele de toamnă, da? Sau regele de monede. Este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea. Da? Poate să fie o persoană dintr-o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar se accentuează foarte mult această idee de stabilitate, această idee de siguranță. Cumva o să te mire o persoană pe care tu te poți baza. Este o persoană sinceră, o persoană care poate are legătură cu mediul rural. Poate chiar de acolo vine vestea aceasta care o să te mire. Care o să te mire, da? Bun, hai să clarificăm puțin povestea. Vreau să văd treiul ăsta de cupe, că e ceva ce te surprinde. Uite, are legătură cu regele de cupe, roata destinului. Deci, poate chiar un noroc pe care îl ai în legătură cu o petrecere, un noroc privind o bucurie mică, dar văd și o conexiune pentru unii cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Vei rămâne surprins aici sau surprinsă de o invitație pe care o primești sau de o situație care se rezolvă pe neașteptat. Pe neașteptat. Da, am eu căzut câteva cărți pe jos, mi-a căzut cartea asta Spânzuratului, o legătură cu zodia pești. Pe neașteptate o să rămâi puțin surprins de atitudinea unei persoane. E cineva care nu vrea să-ți dea drumul, e cineva care te ține acolo lângă el sau lângă ea. Uite, poate să apară niște activități pe care le ai de făcut pe neașteptate. Și de asemenea are legătură cu dragoste. E ca și cum vei rămâne surprins că cineva nu vrea să-ți dea drumul sau cineva se încăpățânează dintr-un anumit punct de vedere. Și ce o să te surprindă în toată situația asta este cineva care își face niște planuri, niște strategii în legătură cu tine. Poate este o discuție legată de un copil, de un suflet pereche, poate un moment de relaxare, spun eu, dar și faptul că cineva reușește să rezolve o problemă. Văd foarte puternic acest aspect. Are legătură cu o primă de blocare sau are legătură cu o veste pe care o aștepți din partea unei instituții publice. Hai să vedem ce zic cărțile. Oracolul spune că se închide ceva, deci tu în perioada asta reușești să închizi ceva, să închizi un ciclu. E ceva legat de un suflet pereche, poate să fie un prieten, o persoană dragăție, o persoană care, să zic așa, este foarte apropiată de inima ta, de sufletul tău. Și avem frumusețe. Da? Se închide o perioadă. Începi să strălucești în fața celorlalți. Cineva începe să te vadă frumos, frumoasă sau cineva începe să aprecieze foarte mult ceea ce tu faci. Cineva se simte respins sau respinsă aici sau poate ai fost respinsă dintr-un anumit punct de vedere. Însă ți se spune clar că partea aceasta cu credința e importantă. Deci poate să fie o situație, atenție, în care să zic că nu te-ai simțit iubită, nu te-ai simțit frumoasă, apreciată. Și acum în sfârșit se pare că aceste lucruri se întâmplă.
și e ceva ce ție personal îți va oferi o mai mare încredere în tine. Să vedem și un mesaj din partea acestui oracol. Bun, a sărit o carte, oracolul zice așa, de o oarecare discuție în contradictoriu. Da, să știți că pisica a furat o piatră. Of! Nu știu de ce tot cad cărțile astea pe jos, cel puțin la voi. Și oracolul ăsta spune așa despre un fel de luptă aici care are loc, o gelozie, o posesivitate, rivalitate mai văd, dar totuși văd și o atracție foarte mare din partea unui prieten, cineva care te dorește, cineva care, uite, urmează să-ți dea mesaj, să-ți transmită o invitație, să comunice cu tine. Și avem stabilitate, creștere, noroc, bani. Deci o bucurie mare pentru tine și ceva ce te va elibera. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să te abonezi canalului, să lași un comentariu, funcții gratuite pentru toți și astfel mă puteți ajuta. De asemenea, vă invit cu drag și la o altă citire, dacă vreți să mai vizionați. Iar pentru cei curioși, vă aștept cu drag și la previziuni pe zodii pe celălalt canal de YouTube. Îți reamintesc și de aplicația Tarot by AI, acolo ai parte de citiri personalizate, gratuite și îți reamintesc și de giveaway-ul care are loc pe Instagram și respectiv Facebook. Acolo ofer un pachet de tarot gratuit unei persoane. Da? Ia și te înscrie la concurs, ai toate detaliile, fie în comunitate, am făcut o postare, fie intri direct pe paginile mele oficiale și acolo ai toate detaliile. Da? Te aștept cu drag, te îmbrățișez și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Să vedem așadar ce mesaj are tarotul pentru tine în acest moment. Ce trebuie să cunoști? Hai să vedem. Pentru numărul 2. Bun. Se pare că a început citirea pentru tine și avem regina de monede. Văd aici o energie de generozitate, eleganță, practică, mulțumire, bani, o bucurie foarte mare, o decizie importantă care se ia. O legătură văd cu zodia Balanță, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci este un moment pentru tine în care reușești să rezolvi anumite lucruri foarte, foarte importante pentru sufletul tău. Da? Pentru sufletul tău. Banii, partea aceasta materială a lucrurilor, se pare că au o importanță foarte, foarte mare. Te concentrezi foarte mult pe partea practică și de asemenea este un moment aici în care vrei tu să ai grijă de cineva sau poate ai ceva de făcut. În momentul de față, pentru tine, avem arcana majoră, Luna. Da? Ceea ce îmi spune mie că în momentul de față tu ți asculți foarte mult intuiția. Este o perioadă poate de confuzie, dar și o perioadă în care te conectezi foarte profund la simțurile tale și le asculți. Le asculți. Luna poate să însemne în acest context și faptul că ești o persoană foarte feminină în acest moment. Sau poate o femeie are un rol important în viața ta. Pentru casa ta, pentru sufletul tău, avem un 9 de cupe. Da? Dorințe care devin realitate, un moment magic, o bucurie pentru sufletul tău. Poate în interiorul tău ești liniștit, împlinit, mulțumit. Da? Ceva te bucură, ceva te liniștește, doar că, uite, poți să fii și mai misterios sau mai misterioasă în perioada asta. Apoi, în curând, văd niște vești pe care le primești, de asemenea văd o întâlnire pasională, o întâlnire frumoasă. În alte cazuri, văd foarte clar aici și ceva ce se desfășoară foarte rapid în viața ta, poate chiar o surpriză pe care urmează să o ai, zic eu. Este un moment în care începi să vezi lucrurile altfel. Da? O plăcere, o bucurie pentru sufletul tău, ceva ce se deblochează foarte, foarte rapid, văd aici.
În viitor avem spânzuratul. Da? După aceste vești pe care le primești, văd că începi să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă. Începi să vezi lucrurile diferit. Începi să-ți dai seama că ceva nu e așa cum crezi. Da? Deci aceste vești te surprind și nu știi cum să reacționezi. Începi să vezi o persoană dintr-un alt punct de vedere. Sau sunt niște vești care pur și simplu te blochează și spui, bun, și acum ce să fac? Să râd, să plâng, să zic da, să spun nu? Da? O conexiune cu zodia pești mai văd aici, dar și un sacrificiu pe care cineva va dori ca tu să-l faci. Da, pisica e foarte, foarte activă. A furat și o piatră, nici nu știu ce culoare a furat. A furat. Da. La numărul 1. Ei furat inima cuiva sau cineva îți fură inima. În continuare, ce nu știi tu? Avem 3 de bâte. Ce nu știi tu este că cineva și-a planificat toată povestea asta. Cineva a planificat tot. Sau poate să fie vorba despre o primă victorie pe care tu o ai, o primă bucurie. De asemenea, poate să însemne și faptul că cineva te urmărește, cineva vrea să știe mai multe lucruri despre sufletul tău. Cineva a avut răbdare sau cineva are răbdare ca să apară momentul oportun. Pe neașteptate în viața ta avem arcana majoră Diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn, dar pe neașteptate văd aici o atracție foarte mare, o dependență care apare, o veste bună legată de planul material sau faptul că cineva se simte dependent de tine sau cineva nu se poate abține. O pasiune foarte puternică văd aici pentru cei mai mulți dintre voi. Și ultimul mesaj, ce o să te mire, este 7 de monede, da? O să te surprindă o așteptare în care ești pus sau niște bani care îți vin. Poate este ceva legat de o moștenire, de o sumă de bani, ceva ce tu aștepți aici de foarte mult timp. Asta o să te surprindă. Hai să clarificăm puțin povestea. În primul rând vreau să vedem optul ăsta de bâte, da? Ce vești primești? E ceva legat de un drum. E ceva legat de un drum. O invitație poate pe care o primești sau tot felul de oportunități care apar aici în sufletul tău. Este vorba despre o mutare, o schimbare, o relocare. Ceva puternic, da, care se petrece. Și are legătură cu o dezvăluire pe care cineva ți-o face. Și cineva îți face o dezvăluire care o să te surprindă destul de mult. Hai să vedem spânzuratul ăsta. Da? De ce e vorba cu spânzuratul? Păi, spânzuratul vorbește despre o persoană aici care o să te surprindă pentru că va încerca să-și impună punctul de vedere într-o situație. De asemenea, văd aici că cineva ia atitudine. Wow! 8 de bâte, îndrăgostiții, cavalerul de bâte, o legătură cu zodia Gemeni, dar și o propunere de dragoste, niște mesaje pe care le primești, niște discuții pe care le ai cu cineva și pur și simplu nu știi cum să reacționezi, nu știi cum anume stau lucrurile, nu știi încotro să mergi în această situație. Da? Asta se vede foarte, foarte clar. Ce mai văd aici este faptul că fie un prieten începe să te vadă diferit, da, începe să te vadă diferit, fie în alte cazuri este vorba despre o persoană care începe acum să-și dezvăluie, da, sentimentele, emoțiile. Cineva începe să te vadă diferit. Dacă până acum nu avea atracție, de acum încolo începe să aibă această atracție. Da? Bun, hai să vedem. În continuare, pe neașteptate. Da. Uite, cineva aici te va întreba, da, ceva în legătură cu banii, în legătură cu dragostea. Cineva va fi foarte curios să cunoască mai multe lucruri despre banii tăi, despre situația ta, despre ceea ce ai trăit tu până acum. O persoană foarte curioasă văd aici. O persoană foarte curioasă. Justiția, Marea Preoteasă, am zis în final.
Ce o să te mire este un secret aici, un secret, dar și o decizie care se ia privind o sumă de bani, privind un proiect în care ai investit, privind o relație care se mișcă, dar puțin mai greu. Și e bine să-ți asculți intuiția aici în situația asta. Da? E bine să-ți asculți intuiția. Avem regina de monede, deci e clar că eu văd stabilitate pentru tine. Avem de 2 ori regina de monede, deci stabilitate materială, siguranță. Tu aici primești o veste bună care o să te surprindă foarte mult, dar pe lângă vestea asta care ține de bani, mai vine și o veste legată de dragoste, de pasiune. Acum poți să primești o veste din partea unui prieten și ăla îți spune că s-a îndrăgostit sau copilul tău, cineva anume. Hai să vedem oracolul ce zice în situația asta. Și te rog să-mi scrii în comentarii dacă îți place genul ăsta de citire. Dacă îți place, dacă nu, nu-l mai faci. Mie îmi place mult. Văd aici un gol în suflet. E la nivel de informație, încă n-ai o informație. E ceva legat de casa ta, de sufletul tău, de o stabilitate foarte mare. Și avem sălbăticie. Deci ai tu un gol în suflet pentru ceva, pentru cineva, dar mai văd și o persoană care a suferit sau care suferă și în momentul de față, da, văd și pe cineva care se manifestă într-un anumit mod. Văd o transformare foarte mare. Uite, cineva care își dă masca jos de pe față și îți spune că se simte atras de tine sau îți spune ce își dorește cu adevărat. Oracolul zice așa, să spui ceea ce vrei cu adevărat. Sau cineva începe să-ți spună, uite, asta simt pentru tine, asta mi se pare interesant. Văd o persoană care se sabotează singură. Singură își pune piedici. Că ești tu, că e celălalt. Hai să vedem oracolul ăsta ce zice. O surpriză pe care o ai din partea unei femei mai în vârstă sau o decizie pe care o iei în urma unei vești, da? Și are legătură cu o decizie, cu un triunghi amoros, cu ceva important. O atracție foarte mare pe care cineva o are față de tine sau tu poate ai o atracție față de cineva și nu știi cum anume să acționezi, să spui lucrurilor pe nume. E ceva legat de o călătorie, de o nouă direcție, de o schimbare. O veste bună care apare și e ceva legat de o persoană valoroasă, o persoană sigură pe ea. Mai simt nevoie să mai extrag un mesaj. Și văd o veste bună, da? Legată de bani, din nou, de abundență. Deci, dragilor, voi aici rezolvați ceva, dar e și cu pasiune sau e ceva ce tu îți dorești mult? E ceva ce ție îți place să faci? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu dacă simți nevoia, să te abonezi canalului dacă nu ai făcut-o deja, să apeși clopoțelul și de asemenea, dacă vrei, te aștept cu drag și la o altă previziune de pe acest canal. Îți reamintesc și de previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Dacă ești curios, te aștept cu drag acolo. Îți reamintesc și de aplicația Tarot by AI. Te invit cu mare, mare drag acolo să ne vedem, să ne auzim. Vă pregătesc surprize extraordinar de frumoase și de asemenea vă reamintesc și de giveaway-ul care este valabil începând cu 25 octombrie până pe 8 noiembrie 2023. Depinde când vezi tu filmarea. Dacă o vezi după aceste date, da, după această perioadă, tot da, poți să intri pe Instagramul meu și pe Facebook, pe paginile oficiale, Cristina Zurba, pentru că mereu da, pregătesc astfel de cadouri frumoase pentru voi. Deci poți să câștigi acest pachet de tarot gratuit din partea mea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai fost alături, sper să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare.